Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Uneori când vorbesc despre un subiect anume, la un moment dat trebuie cumva să mă îndepărtez de subiectul aparent, în mod aparent, să mă îndepărtez de subiectul ca să revin exact la același subiect, dar dintr-o altă perspectivă. Dintr-o altă perspectivă. Și asta încerc să fac legat de unde am ajuns sau de ce vorbim, de unde am ajuns în ceea ce privește Samson. Viața lui Samson, unde ne-am oprit, unde am ajuns, la versetele unde suntem de ceva timp, dar mă duc în alte locuri, de fapt ca să revenim cu o altă perspectivă, pentru că este important să avem nu o vedere îngustă, dar o vedere completă. Când tu crezi în Dumnezeu, când tu crezi în cuvântul Lui, cel rău nu te lasă. Întuneric nu te lasă. Continui cu uneltirile despre care Pavel zice, noi nu suntem în neștiință de uneltirile lui. Continuu, are uneltiri, are strategii. Mai multe și una din strategiile este să te reducă să ai o minte îngustă. Adică să vezi doar un aspect a ceea ce zice Scriptura și să nu ai o vedere de ansamblu. De aceea este important de a studia temele importante din Scriptura din mai multe perspective. Și de fapt chiar și Domnul Iisus face asta. Ce a predicat? A predicat despre împărăția. Dar de ce avem așa de multe pilde despre împărăție, despre care Domnul Iisus vine și ne predică, ne învață, ne oferă. Vouă v-a fost dat să cunoașteți tainele împărăției, spune la ucenici. Dar de ce așa de multe pilde? Pentru că prezintă perspective diferite. Nu că sunt așa de multe împărații, cât sunt așa de multe pilde. Nu? Nu sunt 10 împărații, că sunt 10 pilde. Nu. E o singură împărație, dar explicat în mai multe perspective. Chiar mă gândeam la ceea ce Dumnezeu spune la Avram. Geneza, cred că este capitol 13 sau 14, sau imediat îți citesc așa. Geneza 13 cu 14. Domnul a zis lui Avram, după ce s-a despărțit de Lot de el, ridică-ți ochii din locul în care ești, privește spre miază noapte și spre miază zi, spre răsărit și spre apus. Doar o mică paranteză. Uneori când vrei Dumnezeu să-ți vorbească, când vrei Dumnezeu să te descopere anumite lucruri, să ai grijă că Lotul a plecat. Dacă n-a plecat încă, încurajează-l pe Lot să plece. Ca să poți primi descoperirea care nu vei putea primi atâta timp când Lot este lângă tine. Am închis paranteza. Căci toată țara pe care mă întorc la ce am citit, ridică-ți ochii și din locul în care ești, privește spre miază noapte, spre miază zi, spre răsărit și spre apus, în toate 4 direcțiile. Asta înseamnă să ai o vedere largă. Dar diavol ce va face? O să zică, privește premiază noapte și nu numai. Ignoră celelalte 4 direcții.
Da? Este o capcană. Trebuie să ai nu o vedere îngustă. Mergem pe cale îngustă, dar nu ar trebui să avem o vedere îngustă. Mergem pe cale îngustă, dar vederea noastră trebuie să fie vederea de vultur. Vedem departe. Vedem până la promisiunile în veșnicie. Vezi până în momentul când Domnul Iisus o să-ți dea acea piatră, acel diamant de fapt, pe care scrie un nume care nimeni nu știe decât tine. Vezi departe. Vezi mii de ani unde domnești împreună cu Hristos. Mergem pe cale îngustă, dar vederea noastră trebuie să meargă departe. Vederea noastră trebuie să fie largă, să fie în toate direcțiile. Unii, de exemplu, nu era tema mea, dar sunt călăuzit să vorbesc despre asta. Unii, de exemplu, sunt călăuzit doar să se comporte ca om. Dar sunt 4 direcții care Scriptura ne arată. 4 direcții care trebuie, de fapt, să le experimentăm. Trebuie să experimentăm fața de om, dar trebuie să experimentăm și fața de bou, și fața de leu, și fața de vultur. Unele probleme care le avem e pentru că ne încapacinăm să manifestăm doar latura de om când unele situații trebuie pentru a fi rezolvat ca o altă latură să se manifeste, cum ar fi latura de leu. Mergem pe cale îngustă, dar să avem grijă să nu avem o mentalitate îngustă. Mergem pe cale îngustă, dar să avem grijă că descoperirile noastre să nu fie înguste. De aceea este important acel aspect. Perspectivele. Să te uiți la un subiect din mai multe direcții. Mai citezi, nu-mi place textul ăsta. Ridică-ți ochii și din locul în care ești, privește spre miază noapte, spre miază zi, spre răsărit și spre apus. Căci toată țara pe care o vezi, te-o voi da ție și seminței tale în veac. Ceea ce ochii tăi pot cuprinde și să vadă, cu alte cuvinte, ceea ce mintea ta poate cuprinde și înțelege, vei putea fi stăpân peste. De aceea cel rău vrea doar să te uiți la un anumit aspect și să neglijezi un alt aspect. Ca să nu ai parte de celelalte aspecte și de fapt să trăiești o viață nu din belșug, dar o viață limitată. Deci este important să înțelegem și ca să avem o vedere care nu este îngustă, deși mergem pe cale îngustă, trebuie să înțelegem modul cum Dumnezeu comunică cu noi și să înțelegem că de multe ori Dumnezeu vrea să ne arate și de fapt ne arată, ne comunică cam ce ar trebui să dorim, car ce ar trebui să ne rugăm, în ce direcție trebuie să mergem. Dar dacă nu suntem atenți, trecem pe lângă. Și există lucruri care nu trebuie să le inventăm. Sunt aici în Scriptură. Sunt aici chiar în povestea lui Samson. Lucruri care Dumnezeu ni le arată. Și care bine ar fi să luăm seama. Și să nu ni se aplică Dumnezeu vorbește într-un fel sau altul și omul nu ia seama. Opresc aici pentru această dimineață. Dumnezeu să te binecuvinteze. Mâine o să citesc textul care inițial trebuia să-l citesc acum, dar
Dumnezeu mi-a dat altceva să împărtășesc cu tine. Que Dieu te bénisse.